Bun venit! Astăzi intrăm direct în miezul problemei, sau, mai bine zis, în miezul unei saltele. O să deconstruim împreună, strat cu strat, salteaua Cronos, ca să vedem exact ce tehnologie se ascunde în spatele promisiunii unui somn perfect. Să începem! Asta e de fapt întrebarea de la care pornim. Știți cum e? Din exterior o saltea pare o saltea. Un obiect simplu, însă la interior, ingineria modernă a transformat-o într-un dispozitiv super complex, gândit pentru odihnă și recuperare. Haideți să descoperim împreună ce se află în spatele acestui design. Uite care e planul nostru. Începem cu o privire de ansamblu cu promisiunea saltelei Cronos, apoi intrăm adânc în interior la miezul de suport și straturile de confort. După asta analizăm învelișul care protejează totul și la final încercăm să conturăm un profil al utilizatorului ideal. Să-i dăm drumul. Bun, să începem cu esențialul. Salteaua Cronos e definită de două cuvinte cheie, ortopedică și ergonomică. Ce înseamnă asta de fapt? Că nu e doar un loc pe care dormim, ci e un sistem proiectat activ să susțină corpul corect. Și aici e toată filozofia din spatele ei. Ideea e simplă. Salteaua nu trebuie să fie o suprafață pasivă, rigidă. Ea trebuie să se muleze inteligent, adică să ofere mai mult suport acolo unde greutatea e mai mare, cum ar fi în zona șoldurilor, și mai puțin unde e mai mică. Totul pentru a menține coloana vertebrală perfect aliniată. Acum, hai să trecem la interior să vedem cum se întâmplă asta. Fundația oricărei saltele bune este miezul ei, iar la Cronos lucrurile devin cu adevărat interesante. 800. Rețineți numărul ăsta. Nu e doar o cifră oarecare. Este numărul de arcuri independente pe care le găsim în versiunea dublă a saltelei. Și credeți-mă, nu vorbim despre arcurile alea clasice, legate între ele. Nu. E ceva mult, mult mai avansat. Și uite de ce detaliul ăsta e absolut crucial. Faptul că fiecare arc lucrează pe cont propriu înseamnă două lucruri majore. 1. Salteaua se mulează perfect pe conturul corpului, deci adio puncte de presiune. Și 2. Dacă partenerul se mișcă în timpul nopții, mișcarea nu se propagă pe toată salteaua. Asta înseamnă un somn neîntrerupt. Și pe lângă numărul mare de arcuri, mai avem o cifră cheie, 7. Acesta este numărul de zone de confort distincte care sunt integrate direct în structura de arcuri. Aici vedem cât de ingenios e sistemul. De ce 7 zone? Păi, e logic. Corpul nostru nu apasă uniform pe saltea. Fiecare zonă e calibrată să ofere un alt nivel de fermitate și suport. De exemplu, zona umerilor și a șoldurilor e mai permisivă, în timp ce zona lumbară e mai fermă, pentru a menține coloana dreaptă pe tot parcursul nopții. Ok, mergem mai sus, la următorul nivel, deasupra arcurilor. Aici găsim straturile care ne dau senzația aia imediată de confort. Aici intră în joc tehnologia modernă a spumelor. Salteaua Cronos folosește o combinație de două straturi diferite de spumă, fiecare cu rolul lui bine stabilit. Avem 2 cm de spumă Waterflex și alți 2 de spumă Memory Eco. Hai să le luăm pe rând. Spuma Waterflex e ca un strat de tranziție, unul stabil, care asigură o bază uniformă peste arcuri. Iar deasupra ei, spuma Memory Eco e cea care face toată magia, fiind viscoelastică, adică, mai pe românește, reacționează la căldură și își revine lent la formă, se mulează perfect pe corp. Asta distribuie presiunea uniform și creează acea senzație de îmbrățișare, fără să sacrifice deloc suportul. Bun. Am vorbit despre suport și confort, dar ce protejează toate straturile astea? Acum e momentul să explorăm învelișul exterior. Și el are roluri la fel de importante: durabilitate, ventilație și, desigur, igienă. Să vedem rapid elementele cheie. Avem sistemul box, o ramă tare pe margine care împiedică lăsarea saltelei, un detaliu super important pentru durabilitate. Apoi, husa jacquard, care e foarte rezistentă și plăcută la atingere. Esențială e și banda de ventilație 3D, care lasă aerul să circule constant. Iar mânerele textile par un detaliu mic, dar sunt extrem de utile când trebuie să rotești salteaua. Pe lângă structură, igiena e o prioritate. Umplutura hipoalergenică și tratamentele speciale antiacariene, antibacteriene și antimicrobiene creează un mediu de somn mult mai sănătos. Asta e esențial pentru oricine, dar mai ales pentru persoanele cu alergii. Ok, acum că am deconstruit salteaua, să punem toate piesele la loc și să vedem pentru cine e potrivită, cum se traduc de fapt toate tehnologiile astea într-o senzație concretă. Uite o vizualizare foarte bună a echilibrului. Cronos nu e o saltea din aia moale în care te scufunzi, dar nici una rigidă ca o scândură. E fix la mijloc,
oferă un echilibru perfect între adaptabilitate, dată de spuma memory și arcurile independente, și rigiditate, care asigură suportul ortopedic corect. Și aici apare un concept foarte, foarte interesant. Dubla rigiditate. Ce înseamnă asta? Păi salteaua e proiectată practic cu două fețe, fiecare cu alt nivel de fermitate. Una e un pic mai fermă, cealaltă e mai suplă. Așa că poți să personalizezi confortul pur și simplu întoarcând salteaua. Ingenios, nu? Și, în final, un scurt rezumat tehnic. O înălțime de 22 de centimetri, o plajă de greutate recomandată între 50 și 100 de kilograme și, foarte important, e potrivită pentru somiere fixe cu lamele. Acestea sunt detaliile practice care completează, să zicem, tabloul tehnologic. Și cu asta am ajuns la finalul